Bună seara! Bună seara! Am spurcat toate lucrurile. L-am văzut afară. Da, tata, da. Bună seara! Bună seara! Ce faceți? Le faceți o poză? Fac o poză. La fetele noastre aici? La fete și la vaci. Și la vaci? Și la vaci. Mie, eu ieși? Da. Bun. Nu are și mie. Da. Când ai scoate să treci mâncarea ta. Nu te-am mai văzut de mult de aia. Am fost plecat un pic. Prinde-le, tata, toate. Asta e bine, amintiri. Da, amintiri. Cu plăcere, da. Ia dracu, tu nu știi.